Între timp au loc alegeri interne și în USR Plus. După primul tur câștigat de Dacian Cioloș, Cristian Ghinea este hotărât să facă tot ce poate pentru a-l scoate câștigător pe favoritul său, Dan Barna. Postul ministru al fondurilor europene vine cu idei inovatoare pentru a-și mobiliza colegii. Printre acestea se numără un call center cu vedetele partidului pentru a-i convinge pe useriștii din țară să voteze cu Dan Barna. Uitați-vă pe listă la care n-au votat și corectați voi, dacă aveți acces la hashtag, corectați voi adresa de e-mail. O să facem un call center cu vedete, eu, Dan, Drulă, mi-a zis de pildă cineva de la Vaslui, că un om pe care l-am sprijinit eu la locale, acum avea o supărare că nu știu ce, nu a primit ceva și l-a votat eu și toată filia l-a votat cu dărău. Până o să sun eu să zic ceva gigele, da? Așa decurg pregătirile pentru turul 2 al alegerilor din USR Plus. Într-o ședință de partid, fostul ministru al fondurilor europene, Cristian Ghinea, le-a împărtășit colegilor săi ideile pe care le are pentru a-l face pe Dan Barna învingător. Una dintre metode presupune un call center cu vedetele partidului USR, adică Dan Barna, Cătălin Drulă și, bineînțeles, el însuși. Echipa ar urma să sune membrii din teritoriu pentru a-i convinge să voteze în favoarea lui Dan Barna. Totul după ce, în primul tur de scrutin, cele mai multe voturi au mers la Dacian Cioloș. Acesta a câștigat cu 46%, în timp ce Barna a strâns 43,9% dintre voturi. Cel de-al treilea candidat, Irineu Darău, a obținut numai 10,1%.